Salutare, oameni buni! Mă numesc Cosmin Ionuț, așa e și numele canalului. Am 13 ani, sunt pasionat de mașini și de tuning. Stau în Broscăuți, județul Botoșani. Am prieteni, da, ce spun asta, lol. Deci, am 13 ani, nu vreau să mă repet prea mult, dar o să mă repet puțin, pentru că am un tic, da? Cum am mai spus, sunt pasionat de mașini, vreau să fac un canal special pentru mașini, dacă s-ar putea. Vreau ca să am un parcurs lejer pe acest canal, am avut canale mai mici, mai mari, care acum nu mai le am, nu o să vă spun numerele lor, dar vreau să vă spun pentru că sunt la început. Nu știu să editez, am mai avut la început canalul ăsta, mă refer, și sper să vă placă. O să facem mai multe proiecte, vloguri, oricum vara, o să puteți voi să vă uitați mai mult, o să pot și eu să filmez mai mult. O să facem vloguri, o să facem proiecte. Dacă vreau să vă dau așa un mic spoiler, unde mă aflu acum va fi primul nostru proiect. Vom lucra la acest proiect și sper să vă placă în continuare ce o să fac, deoarece încerc pe cât mult posibil să fac chestia asta și îmi dau din timpul meu, care e timpul în ziua de astăzi este cel mai prețios, e mai prețios decât banii, mai bine dau bani decât să dau timp, dar oricum acum vine vara și am și eu mai mult timp să filmez, de asta am vrut să încep și eu canalul ăsta nou, sper să vă placă, o să încerc să cresc și eu cât pot să-și cresc și asta este primul nostru video, o să mă prezint, de fapt m-am prezentat deja și sper să vă placă. Dacă vedeți acest videoclip, că poate nu o să vadă nimeni, da? Dați un subscribe, un like, o să încerc să fac eu promovări, vedem, încerc să cresc canalul și mă bag la editat videoul ăsta. Ne revedem data viitoare cu prezentarea proiectului nostru. Eu am fost Cosmin și dați un like și v-am cu salutare, mă numesc Cosmin și bine v-am regăsit.